Bun. Da. Sunt a doua zi tot în aceeași loc, da? Poliția locală din Constanța, nimic n-a făcut, oameni buni. Câteva mașini mai mișcat de aici, da? Probabil la muncă omul, n-am de unde să știu. Da? Această mașină DDD-14 din nou aici, nicio măsură nu s-a luat. Echipajul care eu am solicitat sprijinul, poliției locale, n-au făcut nimic, oameni buni. Acest om, nu știu, cred că e privilegiat, da? Constanța 94 VLH. Deci nu s-a mișcat de aici. Astea două mașini sunt noi, venite. Da? N-au încă trecerea de pieton, priviți puțin, da? Ei n-au nicio treabă, deci poliția locală. Uitați. Și aici e trecerea, da? Indicator, tot, da? Petrolul, da? În aceeași zonă. Deci nimic nu se schimbă, oameni. Poliția locală, îi plătim degeaba, oameni buni. Poliția națională, ia uite omul, iarăși. Nu fac nimic. Da? Deci dacă le cer sprijinul, ei nu vin, da? După 5 ore, da? Da, mai puțin pe trecere să pună mașina. Da, păi așa se întâmplă în România. Ia uitați. N-au nicio treabă, da? Dă peste tine omul, da? Ce treabă are? Și așa s-a ajuns în România, da? Poliția locală, Poliția națională, serviciul rutier. Păi n-au nicio treabă, oameni buni. N-au nicio treabă. Da, acum a trecut două echipaje. N-au ei treabă, oameni buni.